lui Raul Petrescu. Să o să cer schimbarea domnului Raul Petrescu, pentru că așa deputat a constatat și dumneavoastră. Domnul Petrescu nu-și informează nici măcar colegii de partid cu privire la activitatea executivului și cu privire la măsurile pe care executivul le ia. Mi se pare îndeajuns de grav pentru a cere această chestiune. Am nevoie de un om activ alături de mine, nu de unul care să ține ascunse treburile primăriei și mai ales proiectele foarte importante, cum este cea cu privire la bugetul municipalității. Vă gândiți la cineva care să nu locuiască așa de repede? Nu mă gândesc la cineva, oricum o să fie o discuție la nivelul Consiliului Local în ce proiește, Coaliția de Guvernământ, un USL. Probabil că o să găsim cu siguranță un om care să preia atribuțiile domnului Raul Petrescu și să înțeleagă necesitatea și comunicării lucrurilor care se întâmplă la nivelul. Dar o să fie din USL cel care să fie. Nu știu. În ceea ce privește fondul de rezervă, spunea